Stați Stai că mai are de tăiat ceva. Nu, că nu mai am, că deja, uite ăsta mai e în plus și ăsta. Iată. În orice am decât să vă mulțumesc că m-ați curățat Mai vârfurile. doamna mia. Uite, sunt frumos? Foarte frumos. Doamna Dacă ați mia. fi și bun, cum sunteți bun de gură, tare bine ar fi. Nu m-ați găsit pe mine. No, Nu mă băgați în oala aia. nu. Vai, vai, vai. Spune, lasă-mi, hai să vorbim la modul serios, nu mai cu chestiile astea. Spune și mie, vreau să știu ce doriți dumneavoastră de la această vecinătate. Ce doriți? Nu înțelege, eu altceva nici nu doresc. Cum? Prin reclamații? Adică ce reclamații? Dacă eu am discutat cu dumneavoastră, am discutat, hai să schimbăm planul un pic. Dacă toți sunteți atât de profesională. Hai să vedem, uite, e ceva ce depășește linia. Uite, că tot mai tai. Pe mine nu mă... decât mă incită anumite chestii. Da. Că aveam altă preocupare, dar am auzit la un moment dat un comentariu încât am zis că merită să tai și trandafiri, că și așa au crescut destul de înalți. Pentru că asta ar trebui să fiu remunerat, adică să am bani de luat. Nu? Da, deci hai, revenim la problema de fond. Ce doriți dumneata și soacra de la vecinătatea asta? Ce doriți? Ce vreți? Domn Viornu, Ce vreți? Nu, spune-mi ce vreți. până unde te poți întinde cu vecinătate? Poftim? Când construiești Ce am până la hotari, la ce distanță te poți întinde? Până la hotarul meu. Până la ce hotar? Până acolo fac eu ce trebuie Bine. să fac. Nu? Aveți și vocea activată? Până la hotari, nu? Și Nu există așa ceva. Mai discutați cu un jurist. și ce vreți să... Păi, dar care sunt... Dacă